Hei, salutare YouTube, eu mă numesc Sebi și o să încep cu o serie de gaming. Poate o să fac vloguri, poate provocări nebune. Și astăzi vreau să vă arăt pe Minecraft o chestie care o puteți face dacă sunteți începător. Dați să creați o mapă, dați advance și scrieți aici începutul, Don, creat world și o să vă dea într-un, nu știu cum să vă zic, pe o insulă, fiți atenți. O să vă dea aici și vă țipați în jos și imediat am ajuns. Și uitați, aceasta este insula. Mină, acea mină. Aceasta cred că este o mină părăsită, dar eu o știu această mină foarte bine pentru că am mai fost în ea. Și vreau să vă arăt ceva. Cred că mai sunt acei zombi acolo. Și o să vă arăt cum să vă câștigați foarte multe lucruri. Eu m-am mai jucat Minecraft și aceste chestii le știu. Pentru că m-am mai jucat. Dar ar trebui și voi să le știți și de aia am vrut să vă arăt aceste chestii. Stați, am greșit locul. Știu că pe aici, pe undeva, erau niște zombi care aveau un chest și era plin. Avea o grămadă. El nu mai știu oare pe unde era. Oare pe aici? O să încerc prin toate părțile. Nu prea cred. Să-i caut și să vă arăt chestul lor. Cum își creează ei zombii. Sunt foarte mulți zombi și să vă arăt cum își creează. Unii dintre voi știu acest lucru, să-și creeze zombi. Nu este greu. Uitați. Peștera. Uitați. Vedeți? Și am ajuns aici, dar am noroc că sunt creativ. Ca să protejați lucrurile, trebuie să spargeți aceste lucruri. Vedeți? Să nu mai își creeze zombi. Și uitați. Câte aveți de la ei. Partea asta, iron, pâine, asta cum se numea, head, dar nu știu cum se traduce în română, fân, cred, de asta, cum se zice, pânză, aveți de la ei, și piatră de asta, blue, de asta. Ați văzut, aici își creează ei sediul, dar uitați, ieșim. Ștergem această mapă și o facem iarăși și să vedeți cum își creează ei și o să băgăm pe survival, oare să ne riscăm, dar mai întâi să ne punem lucruri. Ca lumea. Haideți să o ștergem, să o facem iară. Începutul. Hai să o băgăm prima pe creativ, știți, să ne punem lucrurile și după aia, că e mai sigur așa. Dacă să ne riscăm așa, iurea că ne omoară, că ei se creează foarte mulți și o să fie mai mulți decât noi. O să-mi pun o sabie, o să-mi pun armură, o să-mi pun asta cu asta, asta cu asta, așa. Și nu îmi pun cască, o să-mi pun un cap de dovleac, nu, de schelet sau de zombie, sau să-mi pun un cap normal. Nu știu, oare să-mi pun un cap normal, e acum așa arătă. LOL, arăt ciudat. Nu o să-mi pun acest cap. Mai bine îmi pun capul întunecătului. O să-mi pun acest cap, arată mai șmecher. LOL, sabia. O să ne punem așa, asta pentru minat. O să ne mai punem una de rezervă.
unde ăsta de rezervă și ce ne mai trebuie? Torțe. Ca să ne facem lumină în mină. Așa. Și gata. Și acum să ieșim. Și să băgăm apa pe survival. Este riscant, trebuie să îi atacați bine pe zombie, că dacă nu, rău. Și să săpăm. Ia uitați cu ăsta de iron ce rapid se sparmă. Dar se duce prea repede. Dar este ok ăsta de auzi iron de aur. Vedeți, sparge foarte ușor. Se joacă cu aceste lucruri. Și sabia de LOL. Am ajuns. Pun un dărg și să dăm drumul la treabă. Acest mine este foarte întunecat, așa că trebuie să fiți atenți, că nu știți de unde iasă un creeper și vă ars fața. Este ok. Și acum să mergem. LOL, acolo în partea aia. Este uai, sper să nu mă miroase. În partea aia este foarte periculosă, acei zombie. Vine altul. E, perfect. Acum, până sparg, mai formează 10. Este foarte greu să spargeți această... LOL! Băi, pui! Iai! Bă! Băi! Pleacă, bă! Măscă! Bă, măscă, pleacă! Hai, îți măscă imediat! Ieși, bă, de aici! Măsgosule! Și tu, bă, ce-ți trebuie? Uite, bă! Ieși! Ieși! Marșă! Nu te prind! Ieși de aici! Cine ești tu, bă, să mă ataci? Eu vreau să-mi fac un bine. Ai, ce nu suport! Zombii îmbuțiți, țigani, săraci. Marș de aici, bă, și tu. Ești, ai, cu armură. Vreau să-i omor, dar este greu. Că omor unul cum vin alții. Hai, este, nu mai se creează zombii. Și acum o să mergem să le furăm din chest-uri. Aoleu, am uitat să-mi pun scări. Să urc sus. Acum să le spargem tot ce au ei aici. Și acum să vedem ce au hoții ăștia țigani împuțiți ce-s aici. O să le... LOL. Au destule. Pâine. Merge să o mănânc. Gata. Dintr-o felie de pâine este eficientă. Uai. Ați văzut? O luptă ageră. Și am terminat și acum să mergem sus. Dar, aoleu, am uitat să-mi iau scări, va trebui să intru pe creativ. Bă, dar mi se pare mie sau eu. Am fost busy, este un zombie jos, îmi taie fața. N-am fost pe aici, am greșit drumul. Aoleu, sper că nu m-am pierdut, da. Ați văzut cum vă poate tăia fața zombie ăștia în mine. Aceasta este o mină părăsită. Foarte bună, vă luați multe din ea, dacă vreți. Și eu, aoleu, n-am fost pe aici, că nu-i lumină. Nu cred că am fost pe aici, dar să caut ieșirea. Nu, se pare că n-am fost, dar eu o să mă bag pe creativ, o să urc sus și o să închei sus videoclipul. Hai mă, netule. Survival creativ, pac. Și așa se face acest truc. LOL, am ajuns în altă mină. Este tot face parte din ea.
LOL! Cum au căzut chestiile alea pe mine. Și imediat am ajuns sus, am dat de pământ. Și super copac. Și asta a fost. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, să-mi lăsați un like, un comentariu. Și cam atât. Și ceau fraților, ne mai vedem pe acest canal de YouTube. Și gata, ceau.